A venit frigul, a venit și SEED-ul. În sfârșit, noul SEED de la Kia, o mașină complet nouă, este construită pe o platformă la fel nouă, bineînțeles, care se numește K2 și, așa cum observați, este eminamente diferită față de vechiul model. Ăsta este un lucru destul de rar în industrie. În general, mașinile evoluează și nu își schimbă designul radical, așa cum se întâmplă la acest nou SEED. Dacă vă uitați la noul SEED și îl puneți lângă vechiul SEED, observați că nu au absolut nimic în comun decât sigla Kia. Și dimensiunile aproximativ, ampatamentul a rămas același. În rest, mașinile sunt complet diferite. Acest lucru sigur că e îmbucurător pe undeva, înseamnă că cei de la Kia au curajul să-și asume un design nou, iar rezultatul este această mașină destul de surprinzătoare. Este considerat a fi un model care poate rivaliza de la egal la egal cu Volkswagen Golf și chiar în unele comparative din Germania, ceea ce iarăși este foarte surprinzător, în anumite configurații a depășit Volkswagen Golf. Sigur, Golful urmează să fie înlocuit în curând și atunci probabil că echilibrul se va perturba din nou în favoarea Golfului, însă este o mare performanță pentru o mașină care nu are o tradiție europeană cum are Volkswagen Golf, să poată să ajungă măcar să fie comparată cu un Volkswagen Golf, să nu mai spun să și câștige anumite comparative. Ce pot să vă spun? Eu am condus mașina asta de mai multe ori și o să o conduc și acum câteva zile. Într-adevăr, este o mașină care este cel puțin la nivelul Volkswagenului Golf din majoritatea punctelor de vedere, iar în unele chestiuni depășește net Golful actual. Ce vreau să vă spun despre această mașină? Nu o să insist pe toată povestea, sigur, la orice model nou există o poveste în spate. Câte generații au fost, câte mașini s-au vândut, ce cote de piață, ce influență a avut mașina pe piața europeană. E o mașină destinată și proiectată pentru Europa, de acolo vine și numele SEED, da? Diferența majoră la acest model este că s-a schimbat inclusiv denumirea. Înainte era un apostrof în SEED, acum se scrie pur și simplu SEED cu C mare. E o diferență importantă. E mai simplu de ținut minte pentru toată lumea, dar dincolo de această diferență de nume este cu totul și cu totul o altă mașină. Mașina vine cu autonomie de nivel 2, este primul model de la Kia pe care s-a implementat această tehnologie. Sigur că între timp, până am ajuns noi să facem această prezentare, și alte modele au primit această tehnologie. Vine cu un pachet de siguranță activă și pasivă foarte complex și, nu în ultimul rând, o să observați sau deja ați observat acest lucru pe piața din România. Practic, dacă înainte SEED era un model accesibil, în momentul de față este un model care s-a ridicat și tehnologic, deci este o mașină într-adevăr fantastică, așa cum o să descoperim împreună, dar s-a ridicat și prin preț, adică și-a ridicat pretențiile. O să observați în momentul în care vom prezenta mașina din lateral, că are o aliură pronunțată din anumite unghiuri, seamănă foarte mult cu Mercedes-Benz clasa A, modelul nou, atenție, și sigur acest lucru ați fi tentat să spuneți, domne, au copiat de la Mercedes, dar din păcate nu, pentru că SEED-ul era dezvoltat cu mult timp înainte ca Mercedes-Benz să scoată modelul lor. Dar nu asta este problema, cine de la cine a copiat sau dacă a copiat, ci pur și simplu ce încerc să spun, că SEED a ajuns chiar în anumite momente când privești mașina și pe o culoare deosebită cum este acest albastru, îți dă impresia că gâdilă un pic zona premium. O să vedeți acest lucru și în interior. Calitatea materialelor, echipamentele care sunt disponibile fac ca acest SEED să fie într-adevăr un pachet foarte, foarte interesant, sigur la un preț ceva mai mare decât eram obișnuiți până acum. Acum să ne referim la această mașină, în speță acest SEED pe care îl avem. Este o echipare de top, nu are pe ea tot ce se poate pune, așa cum bine știți de la Kia. Există anumite niveluri de echipare la care se pot adăuga opțiuni după dorință, sigur cu anumite limitări date de regulile de comandă de la Kia.
sunt echipamente care nu se pot cumpăra decât împreună cu altele și așa mai departe. În mare însă, mașina este configurabilă după dorință pentru fiecare. Acest model pe care îl avem aici este un Star cu opțiuni. Deci o versiune de top cu opțiuni. Motorizarea 1.4 TGDI, am mai prezentat-o de mai multe ori și la i30 și la i30 Fastback, este același motor. Cutia de viteze DCT-7. Diferențele față de i30 cu care împarte cumva platforma sunt că acest SID este setat o idee mai sportiv. Aș spune că mai degrabă se duce în zona de i30 Fastback ca feedback dinamic, iar acest lucru se datorează, bineînțeles, ați mai auzit povestea asta de la mine, unui fost director sau fostului director al diviziei M de la BMW, Albert Birman, parcă îl cheamă, care, sigur, în urmă cu câțiva ani, 4 ani cred că se fac de acum, a fost cooptat în echipa Kia și se ocupă de setarea dinamică a tuturor modelelor Kia. A început cu Stinger, o mașină despre care nu mai are rost să discutăm, o să o avem și noi la test și sper să apucăm să o filmăm înainte să vină vremea rea cu adevărat. Și de la Stinger, noul Sportage, SID și alte modele Kia noi, a semnat pe ele, cum se spune, cu știința lui de carte. Adică pur și simplu omul ce a făcut? A corectat toate, să spunem, neștiințele celor de la Kia în materie de dinamică, aducându-le la nivel, nu comparăm cu BMW că ar fi stupid, dar aducându-le la nivel cu restul lumii. Și în acest moment, acest SID pe care îl avem aici este într-adevăr un model care poate fi comparat cu noul Focus, care poate fi comparat cu Megane, care poate fi comparat cu Golf, nu doar din punct de vedere al prețului și, domne, hai că ne dau coreenii o mașină bună cu multe opțiuni la un preț corect. Nu! Coreenii dau acum o mașină bună la un preț mai ridicat, însă cu o dinamică perfect comparabilă cu Volkswagen Golf, Opel Astra, spuneți voi, da? Ce vreți, Peugeot 308 și așa mai departe. Deci toți concurenții granzii segmentului, cum se spune, au acum o problemă. Problema este acest SID, în cazul nostru 1.4 TGDI cu DCT-7, echipare de top. Diferențele majore față de vechiul model, altele decât designul și platforma: lungime 4310, 4,31 metri, ampatamentul a rămas același ca la vechiul model, adică 2,65 metri, însă în față și în spate consolele sunt diferite. S-a scurtat fața cu 2 cm și s-a lungit consola spate cu 2 cm. Acest lucru înseamnă un portbagaj mai mare. Conceptul după care este făcută caroseria se numește cab backward, deci nu cab forward. Cab forward ce însemna? Că te duci cu cabina către față, împingi parbrizul în față ca să câștigi spațiu pentru pasageri. Cab backward înseamnă că împingi cabina către spate și câștigi spațiu pentru pasageri și pentru bagaje. Deci, în cazul nostru, avantajați sunt pasagerii din spate și bagajele. Avem spațiu mai mare pentru ei și pentru bagaje. Un portbagaj, o să vedeți, bun în segmentul compact. Înălțimea a scăzut cu 2,3 cm față de vechiul model, deci avem o mașină mai joasă și lățimea mașinii este cu 2 cm mai lată. E ușor de reținut dacă stați să vă gândiți. Deci în afară de 2,3 cm sus, 2 cm de jur împrejur, adică 2 cm a crescut în lățime și consolele s-au mutat către spate cu 2 cm. Deci relativ simplu de înțeles cum se poziționează ca dimensiuni față de vechiul model. Cei de la Kia au făcut mare tamtam că mașina împrumută din ADN-ul modelului Stinger și acest lucru se vede. Grila față, Tiger Nose-ul, este mai lat. Grila de jos de admisie aer este mai joasă și mai lată. Avem inserții piano black în jurul grilei cromate, în spatele lor sunt inserții piano black. La fel și aici și în zona farurilor de ceață. Tehnologia de iluminare este cu LED, full LED, adică și fază scurtă și lungă avem LED. Și luminile de zi sunt standard acum la SID, cu tehnologia, sau mă rog, cu denumirea, să spunem, cuburi de gheață. Deci avem
câte 4 în fiecare far, cu designul acela specific de cuburi de gheață pe care îl aveai la Sportage și la GT Line, dacă vă amintiți. Alte lucruri care merită menționate la acest model, în afară de chestiunile obișnuite, ștergătoarele sunt identice cu cele de la Sportage, parbrisul este puternic înclinat, deci are o înclinare deosebită parbrizul. La partea de plafon o să observați că nu-ți dai seama la prima vedere, dacă te uiți de cum sunt eu în această poziție și mă uit la mașină, nu-ți dai seama, dar mașina are o trapă foarte interesantă. Este unul dintre cele mai interesante modele de trapă pe care le-am văzut, pentru că tot plafonul este din sticlă și ai impresia prima dată că este un acoperiș panoramic. Nu este un acoperiș panoramic, este o trapă, însă trapă este numai în partea din față, iar în spate, deci la pasageri, nu se vede, deci nu e acoperiș panoramic. Doar că plafonul este din sticlă. E foarte interesant conceptul. Iar trapa o să o filmăm și din interior. În momentul în care te uiți la mașină așa, nu știi că are trapă. Doar din anumite unghiuri, când se vede că zona de sticlă este spartă undeva, există o separație, da? Sunt două bucăți de sticlă și în momentul ăla îți dai seama de ce sunt două, pentru că e trapă. O să vedeți, e foarte interesantă această treabă. Lucruri care aș fi vrut să fie altfel la această mașină, dacă tot am venit cu piano black peste tot, mă așteptam ca în zona oglinzilor retrovizoare și montanții de pe laterală să fie și ei în același finisaj piano black. Din păcate nu, e o problemă pe care am observat-o și la Sportage-ul meu, că n-am avut chestia asta și e păcat, adică e păcat să lași niște chestii mate între geamuri pe laterală și în față și spate să vii cu ornamente piano black. Adică e o inconsistență în design. S-a făcut economie unde nu trebuia, dacă mă întrebați pe mine. Din lateral se observă imediat schimbările majore față de vechea generație. Am fost și la la lansarea internațională și acolo ni s-a explicat. Eu nu sunt foarte bucuros de anumite schimbări, pentru că mi se părea că vechea generație, care avea linia geamurilor mult mai înclinată, aproape ca o pană arăta mașina, mi se părea mai spectaculoasă. Însă, într-adevăr, după ce studiezi mașina și te obișnuiești cu ea, îți dai seama că linia actuală este ceva mai premium. Și acest lucru sigur că îți place. Deci eu observ acum mașina și îmi dau seama că, pusă lângă vechea generație, în mod clar, noul model este mai atrăgător și mai... Deci îi ridică puțin nivelul. Asta se întâmplă. Te uiți la mașină și îți dai seama că e o clasă superioară. Cum s-a întâmplat acest lucru? La versiunea pe care o avem aici de SEED, toate liniile de pe laterală sunt orizontale acum. Deci se merge pe ideea de linii orizontale și la interior, și în spate, și în față, unde avem două, grila Tiger Nose lată și grila de jos. Pe lateral avem această linie de aici, avem linia geamurilor, linia pragurilor, paralele. În timp ce forma de sus a geamurilor este de tip semilună, half moon, cum îi zic ei la SEED. Deci așa e aceeași linie de la Mercedes-Benz clasa A, deci half moon. Sigur, fiind echipare de top, geamuri fumurii, lunetă fumurie, conform legii, numai în spate avem voie cu geamuri fumurii. Și asta e o discuție largă, dar nu mă bag în ea acum că nu am chef. Avem acces fără cheie, pornire motor la buton și jante noi. Sigur, există jante după dorință, inclusiv jante de tablă și capace la versiunile entry level. Oglinzi retrovizoare mai aerodinamice, linie cromată doar în această zonă, deci nu avem alte accesorii cromate și asta este interesant, inclusiv mânerele portierelor nu mai au crom și acest lucru dă un fel de prestanță mașinii, un fel de... Deci nu ai exces de crom, nu e flashy mașina, nu e așa, nu vrea să îți rupă ochii cu... Este elegantă și vine cu o linie de crom așa, ca să-ți indice nivelul de echipare superior. Undeva aici o antenă de tip aripioară de rechin, shark fin, așa cum este denumită în mod oficial. Antenă care este, după cum vedeți, la variantele cu acoperiș panoramic de culoare neagră. De notat că există și o versiune economică
se numește EcoPack. E un pachet pe care îl poți comanda, deci poți comanda mașina cu EcoPack-ul ăsta pentru optimizările în vederea reducerii consumului de carbonat. Optimizările la EcoPack ce înseamnă? Că mașina vine cu o gardă la sol ceva mai mică, vine cu grila activă în față, vine cu pneuri Michelin Eco Saver, nu mai știu cum se numeau exact. Iar partea de sub vehicul este optimizată cu niște panouri, deci are niște panouri sub mașină care optimizează scurgerea aerului pe sub caroserie. Acest lucru, coeficientul aerodinamic nu este anunțat, nu am un coeficient aerodinamic oficial. Știu că la versiunea EcoPack ar trebui să fie undeva între 0,29 și 0,30. Dar mai mult nu știu să vă spun, pentru că nu sunt date la ora actuală. Oficial, jantele cele mai mari pe SID sunt de 17 inch, ceea ce avem aici. Prindere cu 5 prezoane. Pneurile sunt Michelin Primacy 3 225 pe 45 R17. Opțional poți să-ți iei pneuri Michelin Pilot Sport. Cu acele pneuri handling-ul mașinii este și mai bun. Pasajul roții este complet închis. Mai există niște zone în care se vede tabla, nu știu cum să descriu, undeva în spatele roții către interior. Zona, deci cât e de lată roata, are o protecție de plastic, însă se mai vede undeva tabla în zona de interior. Ce vreau să vă spun la acest vehicul? Undeva în această zonă există niște fante care preiau aerul de aici și îl scot pe aici cu dublu rol. Ajută și la răcirea frânelor, dar principalul rol este descărcarea aerodinamică a părții din față, adică aerul care se lovește de vehicul înseamnă rezistență la înaintare. Și o parte din aerul ăla este scăpată pe aici și alunecă pe lângă jante, reducând un pic rezistența la înaintare. Suspensia față și suspensia spate, principial similară cu vechiul model, adică McPherson pe față și independentă pe spate, însă complet nouă la acest model. Adică avem revizuire completă a suspensiei față și revizuire completă a suspensiei spate. Revizuire completă ce înseamnă? Că arcurile față sunt cu 40% mai rigide decât la vechiul model, în timp ce arcurile spate sunt cu 10% mai moi, atenție. Bara stabilizatoare față este mai puțin rigidă cu 22%. De ce? Pentru că toată gama de motoare noi care vine pe acest SID este mai ușoară. 1.4 TGDI este un motor ușor, 1.6 CRDI, motorul de generație nouă, la fel este mai ușor. Fiind mai ușor, încărcarea pe puntea față este mai mică și datorită acestui lucru s-a putut relaxa un pic bara stabilizatoare, acest lucru ducând la ce? Ducând la un răspuns mult mai bun al mașinii, un feedback de la roți mai precis, pentru că roțile au contact mult mai bun cu drumul, iar acea relaxare a bării de rigidizare aduce cu sine o reducere a tendinței de subvirare caracteristică a unei mașini cu tracțiune față, cum este acest SID. Deci, practic, toate modificările făcute suspensiei, atât pe față cât și pe spate, au avut ca scop îmbunătățirea comportamentului dinamic și mașina este net superioară dinamic vechiului model. Sistemul de frânare de asemenea optimizat, discuri ventilate față, disc plin pe spate. La puntea spate avem de asemenea modificări importante, optimizarea amortizoarelor, bară stabilizatoare de asemenea optimizată, toate bucșele și în față și în spate au dimensiuni ceva mai mari decât la vechiul model și setările suspensiilor sunt diferite. La fel, avem o direcție asistată electric cu motorul de acționare pe caseta de direcție, deci un feeling foarte direct la volan. A fost pentru prima dată când am fost impresionat de o direcție la Kia. De asemenea și la Hyundai, dacă vă amintiți că povesteam la Tucson, când a apărut prima dată acest sistem cu motorul montat pe casetă, că mi-a plăcut.
inputul, dar atunci erau încercările, erau primele lor încercări. Însă acum maturizarea sistemului este pe SID și într-adevăr feeling-ul la direcție este impresionant. Feeling-ul la volan este îmbunătățit, răspunsul direcției este îmbunătățit cu 17% față de vechiul model. Avem nevoie doar de 2,44 tururi de volan pentru a te muta dintr-o parte în alta, ca să înțelegeți care este feedback-ul atunci când conduci. În spate aceeași poveste, liniile orizontale, deci față de vechiul model, dacă o să urmăriți, o să vedeți diferențele. S-a migrat numărul de jos din bară sus. Mie nu-mi place, adică îmi plăcea mult mai mult vechiul model cu numărul jos. Acolo ar trebui să fie numărul la toate mașinile. Dar, mă rog, asta e soluția aleasă de ei. În rest, hatchback seamănă cu Kia din multe poziții, nu doar că ai sigla, deci și dacă n-ai avea sigla și dacă te-ai uitat la mașină, ai recunoaște cumva că este o Kia. Lunetă fumurie, cel de-al treilea stop aici, un eleron și două apendice aerodinamice piano black. Inserții piano black avem și aici la acești ochi de pisică. Eșapamentul este aparent pe dreapta cu ieșire din inox. Și jos un difuzor interesant, negru. Dar mai interesant este că acest SID este primul model care oferă lumini de zi și pe spate. Tehnologia stopurilor este combinată, LED cu bec. Pozițiile, luminile de poziție și stopul pe frână sunt complet pe LED. Și pe luminile de poziție, în momentul în care rulezi ziua fără să ai lumine de poziție aprinse, aici le ai. Deci asta înseamnă lumini de zi și pe spate. Practic ai pe față cele 8 cuburi de gheață aprinse și pe spate luminile de zi de spate. Deci asta este o premieră în industrie, să spunem, aceste lumini de zi și în spate. O să începem prezentarea portbagajului cu un mic moment publicitar. E greu să faci filmele astea cu mașini când nimeni nu te susține. Pe noi ne susțin și cei de la bestautovest.ro, care mi-au trimis o prelată. Cred că o prelată e asta e de sedan. Nu o să stau să o întind acum pe acest SID care nu e sedan, dar o să vă zic două vorbe despre ea, chiar vreau să o văd. Pentru că mie îmi trebuie o asemenea prelată. Mașinile mele stau sub, ca să vedeți și voi din ce material e, stau sub un pom, nu știu ce, un arțar, nu-mi dau seama ce e, care are și niște ghinde, sau chiar stejar s-ar putea să fie, și care îmi nenorocește mașinile, pentru că din el cam 4 luni pe an curge un fel de soluție lipicioasă. Deci degeaba speli mașina, că într-o jumătate de oră s-a acoperit cu un fel de clei pe care se prind toate muștele și toate nenorocirile și apoi mai pică și ghindele alea pe sporteci. Plafonul mi l-au ciuruit ghindele. Dacă vreți o asemenea husă, găsiți pe bestautovest.ro. O să vă pun un link și în descriere. Am lăsat-o aici ca să vă faceți o idee și cam cât de mare este portbagajul. Portbagajul are 395 de litri. O să scot husa acum ca să-l vedeți. Deci așa arată portbagajul noului SID. Are un panou care se poate scoate și pune și într-o poziție mai sus. Cei 395 de litri sunt cu spațiul de jos. Ce observăm? Podea complet plată. În prezentarea celor de la Kia se spune că este portbagajul cel mai ușor de încărcat din segment. Adică are o lățime foarte mare, este destul de înalt și, așa cum observați, o gură de încărcare destul de joasă. Ce sare în ochi, deci mie care am deschis atâtea mașini, într-adevăr lățimea, deci este foarte lat.
acest portbagaj. Mă rog, are tot felul de jucării, cârlige. Aici în dreapta sistemul audio JBL are probabil un subwoofer aici ascuns. Avem cârlige pentru că există și plasă pentru bagaje opțional și așa mai departe. Aici este un fel de chingă cu care poți să prinzi acolo un bidon sau depinde ce îi mai trebuie fiecăruia. Și de desubt, ia să vedem dacă are vreo posibilitate de a sta singură treaba asta. Deci doar așa. La mine la Sportage se face și altfel, deci e din 3 chestia asta. Mă rog, de desubt, roată de rezervă de tip temporar și cric plus uneltele. Dacă vreți să le vedeți mai bine, așa arată și așa arată portbagajul. Nu înțeleg de ce nu se acoperă și aici cu mochetă. De ce? Pentru că o mare parte din zgomotul perceput în interior vine și de aici. Bine, nu e cazul la acest SID care e bine antifonat, oricum, dar așa ca idee. Există acest panou, care din fericire este un panou rigid, nu mai este un rulou. În unele situații este mai practic un panou rigid, deși ruloul are avantajul că îl poți ascunde undeva când transporti obiecte mari și ai nevoie de întreg spațiu din portbagaj. Are și tavă, așa cum vedeți, deci nu alunecă obiectele, nu cad de aici. Finisajele la partea de haion. Deci lucruri care se văd atunci când ridici capota, vezi toate aceste lucruri, nu pare nimic în esență diferit față de ce știu eu de la Kia. E la fel și la SID-ul vechi și la Sportage, e cam aceeași tehnologie, e bine făcut. Masticul, după cât alcool a consumat robotul, dacă a băut prea mult mai îl împrăștie, dacă a băut mai puțin nu. În timp ce panouri de plastic îmbracă tot ce înseamnă zonă tehnică a haionului, deci nu se vede urât nici în partea de lunetă, nici în partea de mecanism încuiere portbagaj și așa mai departe. Există două mânere, așa cum se vede, deci poți deschide din orice poziție. Aici este un sistem care îți permite să deschizi din portbagaj haionul. Și ce mai este important de menționat la acest model SID, este disponibilă și portieră de tip smart, adică cu deschidere electrică și cu deschidere când stai lângă vehicul. Deci, opțional, există această posibilitate. Te apropii cu bagajele de vehicul, vehiculul încuiat și ai staționat mai mult de 3 secunde lângă mașină, haionul se deschide automat. Bine, staționarea evident în zona portbagajului, că nu se deschide dacă staționezi în față. Sub capotă, un motor nou al celor de la Hyundai Kia, e produs de grupul Hyundai Motors, 1.4 Turbo GDI, o evoluție fantastică față de motorizarea aspirată 1.6 GDI. Este un motor din seria K, cu lucruri foarte interesante, le-am prezentat de altfel pe larg și la i30 și la i30 Fastback. O să le prezint și aici că e păcat de mașina asta, poate că o să mai uit unele dintre ele, multe mi le-am notat, dar unele o să le zic și din amintiri. Ce este important, că este un motor foarte ușor, este cu 14 kg mai ușor decât motorul 1.4 aspirat MPI de la Kia. Are o greutate undeva la 82,5 kg, deci este foarte ușor față de media motoarelor de această cilindree. Sunt multe lucruri sub capotă interesante care nu se observă la prima vedere și o să încerc să vi le arăt. O să vă arăt și lucrurile bine cunoscute. Motorul e poziționat transversal, cutie de viteze DCT, dublu ambreiaj cu 7 trepte, ambreiaje uscate. Ca lucruri interesante, este supraalimentat cu o turbină cu inerție scăzută.
Turbina face corp comun cu galeria de evacuare. Acest lucru ajută pentru că răspunsul la accelerație este mult mai rapid și în același timp cuplul la turații scăzute este mai mare decât la un motor care are turbina ceva mai departe de galeria de evacuare. La fel, aici în partea asta, observați, este galeria de admisie care este dintr-un termoplastic. Zona de filtru de aer este aici. Aerul este captat din afara mașinii prin această priză, intră în filtru, din filtru se duce în spate unde este turbina. Aici este turbina, o vedeți, e acoperită cu un scut termic. Din turbină se întoarce printr-un furtun, intră într-un intercooler care este, nici nu-l văd acum, este poziționat orizontal pe toată lungimea grilei față, în partea de jos, deci în grila de jos. Aici vedeți un electroventilator cu o priză de aer, în așa fel încât tot aerul care vine din grila față este trecut practic prin zona de lucru a electroventilatorului. Acest lucru ajută foarte mult la viteze mici și la staționare. Alte lucruri interesante, tot pentru reducerea greutății, aici vedeți un suport de motor care este corp comun cu capacul distribuției. Distribuția este pe lanț. Lanțul de distribuție la rândul său este deosebit, nu este un sistem clasic lanț întinzător role, este un lanț silențios cu multe avantaje față de un sistem tradițional. Cureaua de accesorii pe care o vedem aici, eu pun degetul pe ea, nu se vede foarte exact, deci cureaua de accesorii la rândul ei este o curea foarte interesantă pentru că nu are întinzător, deci este o curea de un tip mai deosebit. Intervalul de întreținere al curelei de accesorii este de 160.000 de km, deci au împins foarte mult interval. De obicei o curea de accesorii normală ține 40, 60, 80.000 de km în cazuri fericite. Ei au împins-o până la 160.000 de kilometri. Ce mai observăm în compartimentul motor? Vasul de expansiune este aici, lichid de spălat parbrizul aici. Acumulatorul este, bineînțeles, de tip AGM. Vedeți aici pentru sistemul stop-start, că mașina are sistem stop-start. Zona de siguranțe, computer. Și în mare cam asta e. Există și un scut motor, dar care are niște fante pe dedesubt, mă rog, probabil și pentru răcire, că motorul turbo benzină de obicei degajă temperaturi destul de ridicate. Și acum o să vă mai spun câteva lucruri interesante. O să salt și capacul motorului ca să-l vedem. E un capac foarte ușor cu rol de antifonare mai mult. Vedeți că are și aici o spumă antifonantă. Și aici este un motor cu injecție directă, 4 supape pe cilindru. Blocul motor este complet din aluminiu. Are niște inserții din fontă în zona pistoanelor pentru reducerea frecărilor. Pistoanele în sine și tot ce înseamnă zona internă a motorului este tehnologie de ultimă oră, adică acoperiri speciale, forme speciale pentru optimizarea arderii. Bujiile sunt lungi, pe filet 12, M12. Bujiile lungi oferă anumite avantaje în proiectarea și execuția motorului și anume permit supape mai mari. De aceea s-au folosit bujii lungi, pentru a permite supape de admisie și evacuare mai mari, deci pentru a optimiza până la urmă respirația motorului în timpul funcționării. Cilindreia este de 1353 cm3. Atenție că nu este o evoluție din 1.4 MPI, care are altă cilindreie, are o cilindreie mai mare, 1368, dacă mi-amintesc eu bine acum. Acest motor are raport de compresie 10:1.
destul de ridicat pentru un turbo, ceea ce înseamnă că eficientizarea și optimizările sunt atent controlate de calculator, altfel nu poți să ai un asemenea raport de compresie la un motor turbo. Ce rezultă din aceste lucruri? 140 de cai la 6000 de rotații pe minut, 242 de Nm, deci un cuplu mare pentru cilindrea de 1.4 chiar și cu turbo, de la 1500 până la 3200 rotații pe minut. Asta este de fapt senzația motorului. Plaja foarte largă de turație pe care ai cuplu maxim. În combinație cu cutia de viteze DCT, mașina este absolut senzațională. Are o greutate standard de 1270 de kg. Sigur, la noi se adaugă opțiuni trapă și așa mai departe. Probabil că mașina bate bine în zona de 1380, poate chiar mai mult, 1400 de kg. Performanțele date de fabrică 0-100 9,2 secunde și viteză maximă 205 km pe oră. Consum mediu conform noilor norme variază între 5,5-5,7 și emisii 125-129 grame de CO2. Alte detalii interesante, dacă tot suntem la motor: rezervor 50 de litri, sistemul de frânare la acest motor, deci la această versiune de echipare motorizare, discuri de 288 mm cu 25 grosime pe față, ventilate, 272 cu 10 pline pe spate. Alte lucruri interesante: conducta de alimentare cu carburant este dintr-un oțel special denumit SUS, Steel Use Stainless, deci un oțel inoxidabil. Forma interioară a conductei este făcută, deci nu este pur și simplu o conductă cilindrică la interior, are o formă specială care să reducă zgomotele din cauza pulsurilor pe care le dă pompa de injecție. Un alt aspect legat de această conductă de care spuneam: nemai având retur, dispar pierderile prin evaporarea de carburant, așa numitele emisii prin evaporare. Un aspect foarte, foarte important și pe care de asemenea l-am prezentat și la Hyundai la acest motor, este un motor cu offset. E o caracteristică extrem de importantă și care diferențiază acest 1.4 turbo față de alte motoare ale concurenței. Ce înseamnă? Că centrul alezajului la majoritatea motoarelor moderne este aliniat față de verticală, da? Deci practic motorul este construit cu alezajul poziționat, cu centrul aliniat față de verticala zonei respective. La acest K14 TGDI există un mic offset, deci motorul este defazat puțin, are centrul alezajului puțin într-o parte față de verticala, față de o linie verticală imaginară, da? Acest lucru ce înseamnă? Că se minimizează forța laterală creată de pistoane atunci când, deci pistonul cu biela, în timp ce se rotește, când ajunge la capăt, cine știe motoare știe, în momentul în care se ajunge la capătul cursei, pistonul face un zgomot, în engleză se numește slap, deci un fel de palmă, adică forța care ajunge la capăt dă un mic șoc. Acel șoc generează vibrații și generează, nu în ultimul rând, o mișcare a pistonului în cilindru care creează uzură. Da? Vorbim de viața unui motor, deci nu vorbim de momentul instant. Sigur că se creează o uzură minimală la fiecare trecere a pistonului prin cilindru. Este fizică elementară. Pe intervalul de viață al unui motor, acest lucru se transpune în ce? În uzura motorului. Făcând această defazare a motorului, deci nemai fiind aliniat la verticală, pistonul când ajunge la capăt, pistonul și biela când ajung la capăt în timpul cursei, ce se întâmplă? Se reduce foarte mult acel slap,
aproape de anulare. Tocmai de aceea îi zice defazare. Deci practic se vine cumva în contratimp cu rotația vibrochenului, în așa fel încât să se reducă impactul la capătul cursei pistonului. Acest lucru duce până la urmă la minimizarea uzurii, adică, am spune băbește noi, în creșterea fiabilității, dar are și alte aspecte, are și alte rezultate pozitive. Și anume, se reduce consumul, se reduc toate cele trei valori NVH, adică Noise, Vibration, Harshness, zgomot, vibrații, asprime, care în timpul funcționării sunt rezultate la fiecare motor, la orice motor, fie că e diesel, fie că e benzină, motorul în funcționare generează aceste trei tipuri de comportament, adică zgomot, vibrații și asprime. Acestea sunt reduse datorită defazării. E o chestie foarte interesantă, nu e prezentă numai la Hyundai, că mai sunt și alți producători care s-au gândit la fel și fel de artificii din astea, de la volante defazate și așa mai departe. Una peste alta, treaba asta reduce uzura și rafinează foarte mult comportamentul motorului. O să observați cu motorul pornit și ziua și noaptea și cu capota închisă și cu capota deschisă că motorul este foarte, foarte silențios și acest lucru este impresionant. De ce? Pentru că ai distribuție pe lanț și un motor cu distribuție pe lanț este foarte zgomotos în raport cu unul cu distribuție pe curea. Ca idee, diferența între zgomotul făcut de distribuția pe lanț față de distribuția pe curea variază între 3 și 4,5 decibeli. Este foarte mult, pentru că decibeliul nu se măsoară aritmetic, adică 1, 2, 3, 4, știți povestea, ci se măsoară pe o scară, nu mai rețin exact dacă logaritmică sau geometrică, mă rog, deci practic diferența între 1 decibel și 2 decibeli este mai mică decât diferența între 2 decibeli și 3 decibeli, ceva în genul ăsta. Acest lucru înseamnă, practic, că 3 decibeli înseamnă foarte mult. Gândiți-vă că, și dau exemplu acestui motor, la noul SEED, nivelul de zgomot interior a fost redus cu 1 decibel. Și este fantastic față de vechiul model. Deci în momentul în care te vei urca noul SEED față de vechiul SEED, indiferent de motorizare, dar luăm exemplu acest 1.4 TGDI în raport cu un motor pe benzină, să spunem 1.6 GDI pe vechea generație, și o să vedeți cu surprindere că diferența de zgomot este foarte mare, deși este de doar 1 decibel. Adică undeva 67 de decibeli față de 68,1, ceva de genul ăsta. Dacă mi-amintesc eu bine, că am datele în cap, le văd așa cu mintea. Gândiți-vă ce înseamnă diferența între lanț și curea de distribuție. Când ai între 3 și 4,5 decibeli diferență. Deci enorm. Și cu toate astea, acest motor cu lanț de distribuție silențios, e drept, reușește o performanță extraordinară în materie de zgomot. Pentru că tot am adus vorba de nivel de zgomot, o să observați că și la nivelul dintre motor și bord, panoul dintre motor și bord are un material fonoabsorbant care se duce până jos. La fel la capotă avem acea pâzlă, sigur ea nu mai e pâzlă de mult, dar așa se numește, deci scutul antifonic. Măsurile care s-au luat pentru reducerea zgomotului la noul SEED sunt destul de ample și cuprind aici inclusiv suspensia, deci toate modificările făcute la suspensii, modificările pe care le are motorul în sine. Totul conduce către un rezultat foarte bun în materie de antifonare. O să vă dau și datele exacte, pentru că e păcat să nu zic prostii. Deci zgomotul la 60 de km pe oră este redus de la 67,5 la 66,5 decibeli. O valoare foarte bună. Zgomotul la vânt este de asemenea redus cu 63 de decibeli în cabină la viteza de 110 km pe oră, adică 1 decibel mai puțin decât la vechea generație. Foarte multe lucruri sunt schimbate pe partea de zgomot și anume, o să încerc să vă pe sărit așa să vă zic câteva lucruri.
Panourile, pasajele roților din spate sunt acum acoperite cu un fel de spumă antifonantă mult mai groasă decât la modelul precedent pentru reducerea zgomotului de rulare. Sub mochetă, de asemenea, s-a crescut cantitatea de material fonoabsorbant. Zonele de montaj ale parbrizului, acele elemente pe care stă fixat parbrizul, el se așează pe niște piese din plastic, au fost regândite și modul de lipire este altul, cu un adeziv la fel cu rol fonoabsorbant. În interiorul bordului, panouri fonoabsorbante de grosime mai mare decât la vechiul model și pe o zonă mai largă, deci extinsă antifonarea. Și pentru reducerea zgomotului și vibrațiilor în interiorul cabinei, în zona din spatele ștergătoarelor de parbriz, deci practic zona de îmbinare a parbrizului cu bordul, în acea zonă, de asemenea, s-a introdus un scut antifonant de dimensiuni apreciabile.